E sora Brașu pentru toată familia. Alo, aici avem nașe bătrâni. Ghidiciu Rastu Băinești. Ghidiciu, măi! Am venit din asta, sora mea. Am înțeles. Ia prinde și meu combinul acolo pentru tine. Tranquila. Ha! Ha! Se mișcă bine, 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 bine. Mișcă bine, bine, ca la Tenerife. Mișcă bine, bine, bine de tot. Ia uitați-vă. Mișcă bine, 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 bine. Mișcă bine, bine, ca la Tenerife. Mișcă bine, bine, bine de tot. Yo! Alo, Ghidiciu Rastu, suntem ai noștri și o fac parte din familia voastră, vă știți. Valoarea mea de la Măilești, acolo pleacă în toată țara. Să rămână, eu! Hai mișcă la două! Constantine, Constantine, te-ar dragostea în tine, ca la Ghidici, mă! Te-ar dragostea în tine, astăzi, mâine și păi mâine. Să luăm! La generică pentru Miresica lui, la șor cabinetul, toată lumea. Toată lumea ușor. De la generică pentru toți verii și unchii lui. Pentru soacra mică și soacra mare. Pentru socru mic și socru mare. Pentru nașu și nășicu, pentru toată lumea. Aplauze de la ce pentru voi. Ghidiciu Rastu, mă! Eu! Mama cu să mișcă, n-aduceți o bucătă. Stai în chiesă, că mână țură sta. E frumoasă tare, are valoare, are valoare. Se mișcă bine, zici că e divin. Se mișcă bine. Să luăm, hai Girică, talent. Talent, talent, talent. Talent, talent, talent. Talent, talent, talent. Talent de băiată șmer. Unde e socru mare? Este rugat să vină cu a... Zele! Mânca cu acordeonul sau viola. De la Leu pentru toți băieții de la Cernele și pentru toate fetele, da, și de la mine la fel. Amândoi. Constantine, Constantine! Și de la fratele nostru, alo, ușor, ușor. Ușor. Ușor, ușor, de la domnul Vână. Băiat burnet, dar cu ședere, cu talent. De la Ghidici. Din partea socrului. Socrului mic și nașul mare. Pentru Miresica. Pentru generică. Pentru socrul mic. Pentru socrul mare. De la Vână, băiat burnet și cu talent pentru nașul mare și pentru nașul bătrân, pentru nevasta lui și familia lui frumoasă. Și să nu uite lumea că la Ghidice capitala, acolo e, acolo e. O melodie și la revedere. Începem cu jocuri. Ginerică, ginerică,
Nu pot spune că n-am dar mi se ia rupe geamul că n-am mâncat niciodată rupa mea că nu zic nu pot spune că n-am dar mi se ia rupe geamul că n-am mâncat niciodată rupa mea că nu zic hai, boss! Bagă piciorul acolo! Hai, nene! Și pentru tatăl nostru, șeful centrului, care face cașcaval la valoare maximă, dragă copilului. Pentru Bițu, nașul lui, boierul! Puțin vocea, să rămână la copil. Nu am prindit mică viață, nici măcar nu cap de lanță. Fără număr de la Dan. Voce. De la Cristi. Șeful. După strada noastră, boierul numărul, fratele meu. Să rămână. Trească toată masa românii. Să rămână. Pentru toată lumea. Bine și rudanii și țiganii. Să rămână toată lumea. Nu am primit nimic în viață, nici măcar un cap de lanță. Acum când merge bine, o să dau pe lângă mine toate. Pentru Cristi, numărul 1, drească. Șeful, împăratul, regele, boierul, drească. Nu am primit nimic în viață, nici măcar un de lanță. Voce. Acum când merge bine, o să dau pe lângă mine. Nu pot spune că nu pot, dar mi se ia rupe geamă, că n-am mâncat ce-am muncit. Păduca mea, că nu simt. Nu pot spune că n-am bani, dar mi se ia rupe geamă, că n-am mâncat ce-am muncit. Păduca mea, că nu simt. Adevărat. Trească vecinii, Mădărin, să rămână și fratele lui, fratele său. Doamne, cu mâinile mele, uite să-mi plimb cu bani. Am muncit să fac avere. De-am avut, de n-am avut, la nimeni nu am cerut. Din puțin am făcut mult, Dumnezeu. Atențiune! Ușor, ce-mi place mie la voi? Că se zice, așa cum zice nașul mare, aici suntem o familie, într-un cuvânt. Se cântă fără diferenție, se ia bani la toată lumea, să vă trăiască copiii. Să rămână aplauze, vă rog eu, așa cum faceți voi. Carachidi!
Să rămână, să vă trăiască copiii și familia. Să nu uităm o socru mic. Ușor. Pentru nașul mare, pentru nășica, pentru neamul lui Vâne, pentru că e o familie modestă, să trăiască. Și pentru nevestica ta, doamna, lămâia. Ios. Dumnezeu m-a ajutat, și la greu nu m-a lăsat. Și la greu nu m-a lăsat. Umblați acolo la receiver, tată, copii. La receiverul ăsta. Ia-uzi. Eu pe mulți am ajutat, dar ea Dumnezeu mi-a dat. S-a dat bani și ți-a dat casă și-o nevestică frumoasă. Mălai, să rămână. Tu pe mulți ai ajutat, dar ea Dumnezeu ți-a dat. Ți-a dat bani, ți-a dat casă și-o nevestică frumoasă. Coșul de vină. La mălai, coșul de vină. Pentru nevestica ta primul și pentru toată lumea prezentă. Să rămână, să-ți trească ce iubești. De la mălai, încă o dată. Eu pe mulți am ajutat, dar ea Dumnezeu mi-a dat. Mi-a dat bani și mi-a dat casă și-o nevastă credincioasă, măi. Cea mai scumpă până. Gabi. Șmecherisima fia. Și ghidiciul jos să moară, mă. Pentru bossul Măineștiului, pentru nașul mare, bătrânul, n-alte lăbăce, care are miliarde și știe și universalul și duce la toată lumea. Ios. Doamne, cu mâinile mele munci să fac avere, mă. Doamne, cu mâinile mele, mă. Ia! Am muncit să fac avere, mă. Te-am avut, n-am avut, la nimeni nu am cerut. Din puțin am făcut mult. De la Alin, fără număr, de la Alin, băiat fin, pentru toate neamurile tale și pentru nevestica ta și pentru fetele tale, prințesele tale, să-ți trească. Pentru toată lumea prezentă, de la Alin până la 1 milion, de la Alin fără număr, haide! Alo, ușor, de la Alin pentru mine. Vreau să vină saxofon aici lângă mine, la plăcerea lui Arcu și lui Alin. Fără fire, să vină lângă mine. Și cu doamna Arcule! Încă o dată, Florine! Bine! Malai! Așa s-o cădină! A venit saxofon!
miresenii, miresenii. Stop! Ușor, ușor, ușor. Tot așa, merge în continuare. De la mână de la Ghinici. Băia Burnet, dar cu sedere. Pentru vână de la Măilești. Cu putere maximă de 1 miliarde. Mai mici două. Care nu mai știu să numere miliardele. Secția frumos lângă Universală. Ura! Arde saxo! Adorui masa cu 10 milioane. Trească copiii, Dolares. Dolares 10 milioane. Da, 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 mă mișcă una, două. Una, două, salsumă! Aline! Hai! Pentru scumpa lui soție. Alo, fiți atenți. Pentru scumpa lui soție, care e bancă cu adevărat, cu familia lui, BCR, una. Alo, adică banca comercială. Una, două, lasă-o la mine.